N-am înțeles cum vă numiți. Nicușor Dan. N-am înțeles ce fundații sau ce Asociația Salvați Bucureștiul și reprezintă aici cele 34 de asociații care au inițiat Pactul pentru București. Eu am cumul de funcții, sunt la sindicate, reprezinți federații, exact ce reprezentați dumneavoastră, dacă vreți să intrați într-un parteneriat sau într-o asociere cu Consiliul General, dumneavoastră ca persoană, pe cine reprezentați? De ce vă pricepeți? Ce vă pricepeți să faceți în Salvați Bucureștiul? Ăsta e un proiect vag, așa. Să salvăm Bucureștiul de ce? De câini, de poluare, de aglomerații. Spuneți exact ce vreți să faceți în program. Vă rog frumos. Vorbim de 34 de asociații, din care unele au specialiști în urbanism. Altele au specialiști, cum este Asociația pentru Tranziție Urbană. Altele au specialiști în patrimoniu istoric, cum e Asociația Pro Patrimoniu. Altele au specialiști în administrația locală, cum e Societatea Academică Română sau Alianța Civică.